Bun găsit din nou, dragi gemeni! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna martie, pentru voi, cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Începem. N-am mai făcut de mult tarot în Mirador. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi. Primul mesaj. Repetiție. Ai grijă că poate repeți ceva ce ai mai făcut. Empatie. Și coerență. Da. La capătul cărților avem recunoștință. Pentru unii dintre voi se poate repeta o situație în viața voastră care are nevoie de coerență. Trebuie să faceți niște, hai să zicem așa, o evaluare a acestei situații care se va repeta sau pe care o veți repeta. Poate să fie și asta pentru unii dintre voi. Care are legătură cu, ok, trece prin filtru, prin toate filtrele această situație ca să vezi de ce continuă să se repete. Ceva vrea să-ți arate această situație. Iar tu trebuie să fii recunoscător că ți se arată și ți se arată și ți se arată până când vei învăța lecția. Da? Că se repetă ceva care nu-ți place, da? Ceva legat de corazon aici, atenție, de inimioară, poate fi în legătură cu iubirea, poate fi în legătură cu o situație care pentru tine e sensibilă sau te sensibilizează sau te atinge cumva așa pe interior. O situație sentimentală sau o situație legată de sentimente sau de emoții. Da? Poate fi în legătură cu cineva, poate fi pur și simplu cu tine, ca să-ți arate că trebuie să fii un pic mai atent cu tine. Pentru că dacă se repetă ceva, înseamnă că tu ești într-un cerc în care tot, hai să zicem așa, în care faci repetitiv sau te comporți într-un singur mod repetitiv și e ca și cum, doamne, hai să vedem de ce fac asta în continuu. De ce tot timpul mă comport așa? Poate unii dintre voi sunteți prea empatici sau poate că nu sunteți și aici e vorba despre ok, stai așa. Că se repetă o situație care vrea să-ți arate ori că ești prea sensibil sau prea empatic, ori că nu ești. Și atunci trecem prin filtru, da? Prin filtru al întregului corp. Și suntem coerenți. Încercăm să fim coerenți și să ne întrebăm de ce. Ce vrea să-mi arate această situație este întrebarea pentru tine, dragă geamăn. Nu te supăra pe viață că ți arată mereu și mereu această situație, pentru că n-ai învățat o lecție. Ai nevoie să înveți o lecție care să te echilibreze. Nu te mai, vezi, rezistența e, ce ca și cum nu te mai împotrivi vieții care vrea să-ți arate aceeași scenă de foarte mult timp și să o va arăta și în continuare, nu te mai împotrivi să înveți lecția aia odată. Că altfel, echilibru, sau cel puțin nu te vei pune pe picioare sau nu vei trăi o viață liniștită, să zicem așa, dacă nu înveți din acea situație, poveste care se tot repetă sau comportament pe care trebuie cumva să-l modifici. Fii recunoscător, nu fi supărat pe viață. Zi ok, da, Doamne, mulțumesc că dai încă o dată această situație, că poate mă trezesc și eu și văd că nu e ok. Și că trebuie să schimb. Interesant. Hai să vedem mai departe. Justiția. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Acum, justiția, cu acest mesaj, rămâi la adevărul tău. Ți se repetă o situație sau repeți o situație sau repeți un tipar de comportament. Justiția nu vine să spună mai repetă o dată și încă o dată și încă o dată. Nu, aici zice ok. Care e adevărul? Dă-ți vălul jos de pe ochi, pentru că știm că justiția în tarot are ochii
astupați, da? Acceptă. Faptul că aici se spune rămâi la adevărul tău, aici e vorba despre adevăr, adevărul adevărat, fii sincer cu tine. De ce, nu, ce și de ce se repetă acest tipar de comportament sau această situație. Fii sincer cu tine, și totul va fi bine. În momentul în care accepti că există un adevăr pe care poate nu mai vrut să-l vezi până acum, totul se va schimba. Va ieși bine dacă accepti să vezi ce se repetă și cum trebuie să faci modificări, da? E o muncă. 7 de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. 7 de monede este cartea așteptărilor, este cartea investiției. E ca și cum investește în tine, într-un fel sau altul, muncește, pentru că 7 de monede este cartea celui care aici udă plantele, da? Hrănește, ți se spune, ceea ce ai. Dacă ce se repetă în viața ta are legătură cu așteptările, fără ca tu să faci nimic, aici avem o problemă și trebuie conștientizată. Da? Dacă tu nu hrănești nu muncești cu tine ca să schimbi, da? 7 de monede este cartea celui care plantează sau a plantat sau ar trebui să planteze niște semințe pe care să le hrănească, da? De aia se numește cartea investiției sau a muncii într-un fel sau altul, pe care să le hrănească și în timp acel comportament pe care îl poți schimba pentru că e repetitiv, da? În timp vei vedea cum nu vei mai repeta același tipar de situație, de persoană, de comportament și așa mai departe. Este momentul să faci investiții în tine, dar întâi tu trebuie să fii sincer cu tine. Justiția vine să-ți arate încă o dată o situație pe care o repeți sau un comportament pe care îl repeți și ți se spune că trebuie să schimbi ceva, să investești în tine sau în viața ta ca să nu mai faci lucrurile la fel, fără să stai să ai, nu știu, așteptări, să zici, într-o săptămână o să se schimbe ceva în viața mea. Nu, aici 7 de monede ne vorbește despre timp, ai nevoie de timp. Hrănind în continuare acel comportament nou pe care să-l integrezi în viața ta ca să nu se mai repete același tipar. Aici e vorba despre asta. Da? Dă-ți timp ca să vezi rezultate. Nu poți vedea rezultatele repede. Așadar, așteptările se întâmplă totul dintr-o dată, sunt în van, cumva. Fii coerent, pentru că aici avem mesajul coerenței. Avem regele de cupe. Ți se spune calmează-te înainte să dai un răspuns. Eu aș spune, nu știu dacă neapărat este vorba de faptul că trebuie să dai un răspuns cuiva. Aici e vorba despre a fi coerent înainte să iei o decizie. Dacă aici vorbim despre faptul că, ok, se întâmplă ceva în viața mea, se tot repete ceva în viața mea, mie mi-e greu să conștientizez, să-mi dau seama de unde vine, ce se întâmplă. Întâi mă pun aici cu justiția să fiu foarte sincer cu mine, sunt sincer la sânge, la rece, da? Și apoi îmi dau seama, ok, se întâmplă asta în viața mea, se repetă asta în viața mea, pentru că, uite, nu am fost atent, nu am fost mai empatic sau am fost prea empatic, prea sensibil. Unde trebuie să investesc în mine? În a fi mai empatic sau în a mă împuternici? Pentru că dacă sunt prea sensibil, trebuie să încep să lucrez cu mine ca să pot să fiu mai puternic, cumva așa, da. Regele de cupe ne vorbește despre o persoană matură din punct de vedere emoțional. Poate are legătură cu faptul că nu ești încă matur emoțional și aici este unde trebuie să faci investiția. Pentru că atunci când nu suntem maturi emoțional, tu trebuie să fii coerent cu tine, tu trebuie să știi lucrurile astea, da? Atunci când nu suntem maturi emoțional,
repetăm tot timpul același gen de relații, de exemplu. Ne îndrăgostim foarte repede de cineva, ne dăm tot ce avem mai bun în noi, ăla își bate joc de noi și ajungem să devenim în timp victimă, dar se repetă. Următoarea persoană pe care o cunosc se comportă la fel cu mine, pentru că eu dau tot din mine și așa mai departe. Da? Și suntem într-un cerc vicios în care, Doamne, nu știu cum să ies. E bine, e momentul să încep să accepti această slăbiciune pe care o ai de a te îndrăgosti poate foarte repede de cineva. Nu mai intra în relații, pentru că aici colegere de cupe, mesajul este calmează-te înainte să dai un răspuns, în cazul în care, de exemplu, ai cunoscut pe cineva acum sau ești deja într-o relație și, nu știu, partenerul are așteptări de la tine, ți se cere coerență, ți se cere să te hotărăști ce vrei, justiția, poate să ne vorbească despre divorț, vrei să divorțăm sau nu, ne despărțim sau nu ne despărțim, adică aici sunt niște lucruri mai subtile, să spunem așa, pentru cei care aveți o relație, în care poate într-adevăr să vă zic că calmează-te puțin, da? Gândește-te, fii coerent și vezi dacă nu cumva și tu ar trebui să începi să hrănești această relație diferit de cum ai făcut-o până acum, ca să nu vă mai învârtiți în cerc. Da? Așadar, dacă ai cunoscut pe cineva și trage de tine, hai să avem o relație sau așa, sau tu o faci, stai pe loc și gândește-te că nu-ți face bine să dai un răspuns rapid sau să ceri ca celălalt, da? Să te aștepți ca celălalt să zică, vai, vreau o relație cu tine sau m-am îndrăgostit de tine. Nu. Aici vorba despre dă timp, fii sincer, pentru că ești într-un cerc vicios în care repeți și repeți la infinit același tip de situație. La capătul cărților avem nebunul. Aici este vorba despre un nou început, despre curaj, despre risc. Mesajul este riscă, pentru că fiecare zi sau fiecare dimineață este un nou început. Acum, nu e vorba de să nu ne înțelegem greșit aici. Nu ți se spune riscă-te și intră într-o relație repede. Nu, aici e vorba de riscă-te să cumva să ai curajul, da? Să ai curajul să vezi adevărul despre tine și să știi că în fiecare zi este un nou început, adică poți să începi un nou drum în viața ta, investind în tine, în slăbiciunile pe care le ai ca să ieși din acest cerc vicios. Cred că m-am făcut înțeleasă, da? Cam asta este ceea ce simt aici să transmit, nu pot să interpretez altfel. Hai să vedem îngerii iubirii. Foarte interesant. Măi, de când am mai făcut tarot aici cu voi, s-au întâmplat multe lucruri, nu? Hai să vedem. Atracție. Interesant. Factori religioși și împăcare. Avem codependență. Atenție, dacă aveți, pentru că regele de cupe ne vorbește despre maturizare emoțională, dacă aveți probleme de dependență emoțională sau acea, codependență, da? Cum ne spune aici, de celălalt, da, nu poți să stai fără el sau stă în firea ta să te lipești foarte repede de cineva emoțional și nu te mai poți dezlipi și de aia vorbim de acel cerc vicios. Aici vorbim despre pentru cei care aveți o relație, dacă ați avut probleme în relație, pentru că vedem aici aspecte care ne arată că se repetă o situație nu tocmai plăcută pentru voi din punct de vedere al relației sau a partenerului de viață, avem mesajul, în primul și în primul rând, acest mesaj cu împăcare, da? Se va produce probabil o împăcare între voi, însă aici avem mari diferențe între voi doi. Factorii religioși nu ne vorbesc doar despre diferențe de, nu știu, uite, tu ești de o religie și celălalt de o altă religie sau aveți, nu știu, unul e mai crescut spiritual, celălalt nu. Factorii religioși sau spirituali au legătură sau fac o diferență între voi. Pot fi și diferențe de vârstă sau de naționalitate, da? Deci aici există anumite aspecte de diferență între voi doi ca parteneri
însă există atracție. Atracție este o amestecătură de atracție și lipeală de aia emoțională, cum zic eu, da? Deci codependență, să spunem așa. Codependența poate fi nu neapărat emoțională, aici putem să vorbim despre unii dintre voi aveți adicții la ceva anume, unul sau celălalt, da? Tu sau celălalt. Ori aveți probleme aici cu, nu știu, cu alcoolul, cu, da, de ce nu, și hai să spunem așa, curvărăseala, ca să zicem pe românește, este o dependență, o adicție, da? Adică ești așa din floare în floare, ai o problemă cu chestia asta sau celălalt are o problemă cu chestia asta, însă între voi întotdeauna se întâmplă ceva, pentru că există o atracție. Îmi vine să spun că există o atracție și o respingere, atenție, da? Pentru că aici avem diferențe și atracție. Un fel de ping-pong între voi doi. Când, da, deci nici cu tine, nici fără tine. Avem o problemă pentru unii dintre voi. Problema pe care o aveți și toată situația care se tot repetă între voi doi are legătură cu acest joc de ping-pong de șoarece și pisică. Aveți nevoie să faceți, există mesajul împăcării, însă aveți nevoie în primul și în primul rând să conștientizați, pentru că aici justiția vrea să arate un mare adevăr în relația voastră sau în legătură cu ping-pongul ăsta dintre voi doi și seriozitatea de a investi, fiecare dintre voi trebuie să investiți în această relație. Aici nu mai este vorba despre doar rămânem în relația asta pentru că nu pot să stau nici cu tine, dar nici fără tine, mă atragi, mă respingi sau nu știu, mă atragi, te resping, habar n-am, tot felul de chestii de astea voi știți. Ca să vă împăcați sau să trăiți împăcați, pentru că aici nu vorbim neapărat doar de a vă împăca, ci este vorba despre a trăi împăcați, e nevoie să faceți investiții, să fiți coerenți. Doamne, ce vrem de la relația asta? Vrem să fie o relație de ping-pong toată viața? Să repetăm și să repetăm, să ne învârtem în cerc toată viața? Nu. Hai să fim odată pentru totdeauna treziți, să zicem așa, vedem ce se întâmplă între noi, mulțumim cerului că ne arată încă o dată și încă o dată năravurile pe care le avem și le repetăm și încercăm să facem ceva, să investim. Pentru cei singuri vorbim despre împăcarea cu cineva de origine diferită, să spunem așa, poate de o altă naționalitate sau cu mari diferențe între voi, fie ele de vârstă, fie ele de creștere spirituală, pentru care tu ai un lipici, da? Parcă nu poți să scoți persoana aia din sufletul tău și aici ai o problemă. Investiția este către tine. Tu trebuie să muncești cu tine ca să te maturizezi emoțional. Este o muncă personală pe care trebuie să o faci. Nu pot să spun altceva. Da. Hai să vedem. Ok, s-a întors o carte. Avem delfinii. Fericire sau bucurie. Bucurie și cooperare. E momentul să începeți să cooperați așa, cu bucurie, cu drag și spor, cum se spune, da? Avem bătrâna, tristețe, o femeie tristă. Femeie și tristețe avem aici. Pentru unii dintre voi, în această povestioară, vorbim despre femeia din această poveste. Este tristă. Însă ea este cea care trebuie să facă munca de investiție în ea însăși. Da? Ea are o problemă de lipeală emoțională, de poate prea multă blândețe și empatie în această femeie, prea iertătoare, trebuie să facă o muncă personală această femeie cu ea. Da.
Și avem inimioara, avem iubire, o nouă relație, o nouă iubire sau o nouă dinamică a relației voastre, dacă aici cooperați, dacă munciți cu drag și spor la această relație, putem să vedem cum se repară. Da. Dar, insist, nu se va întâmpla acum. E un proces pe care trebuie să-l faceți, la fel cum am zis și în astrologie. Toți trecem printr-un proces de 6 luni de zile. Dacă n-ați văzut materialul cu eclipsa de lună, vă invit să-l vedeți. La capătul cărților avem barca. Direcție și călătorie, ca și cum știi unde vrei să ajungi, pentru că atunci când vorbim despre o călătorie este vorba despre un ok, vreau să mă duc în cutare loc, știu unde vreau să ajung, da? Mi-am luat bilet, am o direcție. Caută drumul să te ducă acolo unde vrei tu să ajungi, la obiectivul tău. Ca să-l cauți trebuie să fii foarte sincer cu tine. Pardon, ca să-l găsești trebuie să fii foarte sincer cu tine. Să fii coerent și să știi cum să investești. Ca să ajungi la destinație, da? Da. Ok, mai departe. A sărit prințesa care spune: tu poți fi propriul cavaler, nu ai nevoie de nimeni să te salveze. A ieșit și la, cred că la Tower, poate, probabil, da. Nu ai nevoie de nimeni care să-ți arate adevărul, tu îl cunoști deja. Nu ai nevoie de nimeni care să te salveze, tu ești singurul care se poate salva pe el însuși. Da, nu pot să zic altceva. Apără-ți poziția. Femeia din această relație trebuie să-și apere poziția, s-a așezat sub acest card. Atenție! În momentul în care conștientizăm ce se repetă în viața noastră, știm de ce se repetă, pentru că sunt diferențe, pentru că sunt așteptări, pentru că poate sunt prea iertătoare și așa mai departe, da? Apără-ți poziția, pentru că n-ai cum să continui să fie așa. Insist că trebuie să faci investiții în tine ca să te maturizezi. Nu pot să zic altceva, nu simt să transmit altceva, dragii mei. Îmi pare rău dacă așteptați alte mesaje. Nu avem alte mesaje. Și ultimul mesaj este: îți poți manifesta toate dorințele. Aici e vorba despre ok. Când acceptăm acel adevăr la povestea care se repetă în viața noastră și ne punem într-un fel sau altul adică suntem coerenți și tot ce am zis până acum și ne punem acea destinație despre care vorbeam aici cu barca, da? Unde vreau să ajung cu această situație care se repetă, fie ea relație, fie ea comportament. În momentul în care am țintă, cum se zice, destinația și fac această muncă și nu aștept să mă salveze nimeni și îmi apăr poziția și spun ok, știu, acum îmi dau seama ce trebuie să investesc în mine, cum trebuie să muncesc cu mine, bineînțeles că aici se va manifesta, se va face realitate în viața mea ceea ce eu îmi doresc să trăiesc, da? Să trăiesc împăcat în relația mea sau să mă împac cu partenerul pe care îl iubesc aici, da? Dar este vorba despre acel proces. Protestează. Aici ca și cum supără-te mă și tu puțin și pune piciorul în prag și zi ok, gata, așa nu mai vreau așa. Pentru că se tot repetă. Trebuie să fac ceva. Cam asta e ceea ce vedem. Dragi gemeni, foarte intens și la voi. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!